iubiți creștini, astăzi Sfânta Biserică Ortodoxă sărbătorește ziua Bunei Vestiri ai Maicii Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos de către Arhanghelul Gabriel, fiind ea în rugăciune, iubiți creștini, și găsind în fața Domnului Dumnezeului Ceresc ca ea să fie chemată pentru a îndeplini o misiune, o misie foarte importantă pentru neamul omenesc, a fost trimis din cer pe Îngerul Gabriel să binevestească ei că va naște fiul pe Emanuel, îi va pune numele Iisus și el va fi cel care va mântui lumea. La care cuvinte i-a spus, cum pot eu să nasc dacă ea nu știe de bărbat, pentru că trăia cu un bărbat mai în vârstă ca ea și neavând relații iarăși numai prin binecuvântare de la Dumnezeu, pentru că ea a fost pregătită de acest lucru sfânt, pentru a se păstra ea cu adevărat ca fiind ca un vas prin care trebuia să vină pe pământ și să se nască Fiul Tatălui Ceresc, Domnul și Dumnezeul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Despre Maica Domnului se spune viața ei ca atare, cine sunt, de apar întrebări diferite, dar cum era ea ca parte femeiască, ca om, care fiind născut pe pământ, cum ea era ca parte, ca om fizic. Se spune de un arhiepiscop al Antiohiei, mărturisește la începutul veacului 2, în anul 114, de la nașterea Domnului și Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, despre care se spune despre acest arhiepiscop că el ar fi fost acel copil care l-a luat Mântuitorul nostru Iisus Hristos și adresându-se, lăsați copiii să vină la mine, că acestora este împărăția cerurilor și punându-l pe genunchiul său. Se spune despre acest arhiepiscop că el ar fi fost acel copil și el mărturisește că Maica Domnului a fost ca persoană o femeie de statură mijlocie, adică pentru parte femeiască destul de nănduță la corp, la organism. Ea era îmbrăcată, curat, permanent, era timidă, era controlată, întotdeauna cântărită la vorbă, ajuta, făcea milostenie cu cei săraci, sfătuia multor oameni dacă cereau vreo nevoie, vreo sfat, vreo vorbă bună, era dulce la cuvânt. Și el mărturisește aceste lucruri ca să înțeleagă lumea că ea fiind om pe pământ și născând pe cel care a ridicat păcatul lumii, a ridicat neamul omenesc din ea, nu s-a făcut pe sine preamărită, cu toate că toate mărimurile pe care le aduce Sfânta Biserică către Maica Domnului sunt puse de noi oamenii, adică de Sfinții Părinți, la Sinodul din Efes, unde s-au strâns și au combătut o rătăcire tot a unor preoți, că se spunea cum ea fiind ca om pe pământ să nască ea pe Dumnezeu. Ea este numai ceea că ca Bogoroditeliță, adică născătoare, a adus pe fața pământului pe Dumnezeu, dar nu este și mai cinstită decât cheruvimii, cum se spune cu adevărat, curățenia ei, ea este nemărginită, ea este foarte totală în fața lui Dumnezeu, că numai despre dânsa se cântă cuvintele, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii. Aceste cuvinte sunt adresate către Maica Domnului, către aceia care a născut pe Fiul Emanuel, pe Iisus Hristos pe pământ. De aici se începe istoria mântuirii neamului omenesc, pentru că ea a adus pe pământ pe cel care a ridicat omul din păcat, care a ridicat neamul omenesc din iad, care a iertat păcatele părinților noștri care erau peste neamul omenesc
și Eva, păcatul mândriei și păcatul neascultării, pentru că încă în rai fiind, omul a păcătuit prin neascultare, spunându-i Dumnezeu ca să nu mănânce din pomul cunoașterii a binelui și a răului. Dar fiind ispitită femeia de către diavol și spunându-i că tu, dacă vei mânca din acest pom, vei fi alături de Dumnezeu, vei înțelege toate, vei fi foarte deștept și tu vei fi hotărât toate. Cu toate că omul era liber în hotărârile sale, numai din acest copac era interzis de a mânca, care este și această poruncă a lui Dumnezeu peste 7.500 de ani de la facerea lumii. Această poruncă a lui Dumnezeu este și peste noi, răspândită, că nu trebuie să păcătuim, adică trebuie să nu ieșim din ascultarea poruncilor lui Dumnezeu, cele 10 porunci dumnezeiești. Nu trebuie să ieșim din ascultarea acestor, din ramca acestor porunci care sunt scrise și date nouă neamului omenesc pentru a le păstra și a le îndeplini. Nu de a le citi sau de a le ști. Tu știi cele 10 porunci dumnezeiești, da, dar care le îndeplinești? Niciuna nu îndeplinesc. Mărturisesc mincinos, bârfiesc, nu stimesc părinții, nu frecventez biserica, nu stimesc pe Dumnezeu, nu iubesc pe Dumnezeu. Fac multe lucruri nepotrivite, că omorurile se fac nu numai cu fapta, dar se face și cu dorința, cu ochiul. Mulți oameni omoară numai privind la om, că dacă ar ce să fie să omul acesta să moară, dorindu-i moarte, acesta este omor. Dar pentru aceste păcate care noi le săvârșim, s-a și săvârșit minunea aceasta de azi prin buna vestire a Maicii Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos de către Arhanghelul Gabriel, că ea va fi însărcinată de la Duhul Sfânt prin pogorârea Sfântului Duh și va duce în pântecele său pe cel care va scoate neamul omenesc de robia păcatului. Îi va da lui posibilitate ca să treacă, să intre prin acea ușă a raiului, unde îngerii dau slavă lui Dumnezeu și Dumnezeu așteaptă zidirea sa acolo de fiecare dată, așteaptă de la noi pocăință, așteaptă de la noi dragoste, așteaptă de la noi smerenie, arătând chiar și prin viața Sfintei de Dumnezeu Născătoarei Maicii noastre Maria, prin viața ei care se spune că ea era dulce la cuvânt, era ascultătoare, nu ofensa pe cineva, niciodată, întotdeauna era în păcat cu cei din prejur, arătând nouă că ea, ca om, trăia între oameni, dar trăia în legătură și îndeplinim poruncile lui Dumnezeu, acele 10 porunci. Adică frecventa biserica în sinagogă când, la vârsta de 10 ani, plecându-i ei în Ierusalim și pe drum înapoi, întorcându-se la Nazaret, a văzut că Domnul nostru Iisus Hristos, fiind prunc, nu era cu dânsii. Și s-a întors înapoi, cale de o zi, iarăși s-a întors în Ierusalim și l-a găsit pe dânsul în templu, adică în biserică, ascultând cuvântul preoților, cei care slujeau lui Dumnezeu. La ce mama spune, de ce tu ai făcut fiule așa că ne-ai speriat? Dar ea a spus, dar unde eu pot să fiu dacă nu în casa tatălui meu? Arătând și pruncul Dumnezeu, ce însemnătate era chiar și pentru dânsul, fiind o parte a Dumnezeirii. Pentru că este Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt. Și Dumnezeu Fiul, fiind prunc, născut pe pământ, El se duce în casa Tatălui Ceresc, adică în biserică, să asculte învățăturile, să dea slujbă, să dea slavă lui Dumnezeu, arătându-ne și nouă exemplu cum trebuie un creștin ca să se pregătească de a intra pe acea ușă, mult dorită fiecărui suflet, mult dorită, ușa Împărăției Cerurilor. Și această ușă este pentru toți deschisă, numai dacă vom fi curați la suflet, vom fi împăcați cu Dumnezeu, vom fi cu adevărat creștini și să mărturisim toate cele învățături și porunci ale lui Dumnezeu care au fost date nouă pentru ca noi să câștigăm Împărăția Cerurilor, ca noi să putem trece prin această ușă și să dăm acolo slavă Tatălui Ceresc, într-o Treime Sfânt și Maicii și Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru
a cărui sărbătoare astăzi o sărbătorim. Amin.